joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Vorbim despre sfoară, care este foarte importantă pentru zmeu. Sfoara trebuie să fie exact pentru zmeu respectiv, nici groasă, dar nici subțire. Dacă e groasă, va face burtă și zmeul nu va juca. Comanda pe care o dai este întârziată. Iar dacă e subțire, scap zmeu. Mulți s-au grăbit să facă zmeu, ceea ce nu e bine. Întâi trebuie să vezi sfoara pe care o ai și pe urmă faci zmeu. Și pomă căuta sfoară și lua o sfoară greșită. Dacă sfoara e greșită, zmeul nu mai este performant. Când eram mici, făceam cioacă și zmeul de paie. Nu trebuia decât o ață, foarte subțire. Orice ață, să nu fie putredă. O ață nouă este bună. Noi când se încurca, că dacă nu este bună și nouă, se poate încurca mai repede. Iar noi stăteam câte o oră, fiindcă nu aveam posibilitate să cumpărăm, și o desfăceam când era încurcată și o puneam pe papiotă sau pe un băț. Dar acum nu mai stă nimeni să facă așa ceva și, în general, rupe, aruncă și pune alta, o face cu noduri. Dar orice ață din comerț este foarte bună pentru aceste două zmeuri. Așa cum am zis, de preferință să fie nouă. Deci, înainte ca să facem un zmeu, trebuie să știm ce sfoară avem. Eu am aici ce se găsește în comerț și numai pentru zmeu. Că așa se găsesc fel de ghem. Ghemuri are de plastic și fel de materiale care nu sunt bune pentru zmeu. Deci sfoara pentru dimensiunea zmeului. De exemplu, o coală are 1 metru pe 80. Deci, dacă o tai în 4, vine la jumătatea acestuia, cam așa, 50 pe 40. Și ar fi ideală să cumpărați aceasta. Este de cânepă, aceasta se găsește. Uitați, e mai subțire, este ideală. E la fel cum era odată, dar nu e aceeași calitate, era foarte tare aceea de Sibioare, așa îi ziceam noi, era subțire ca asta, dar era foarte tare. Mi-aduc aminte când eram mic, așa am mai povestit, cum un zmeu rar cu o ață de asta, sfoară asta de Sibioare, a dărâmat un zmeu așa din 2-3 colera, mare de tot, l-a doborât doar cu o sfoară Sibioare. Deci aceasta care o găsiți acum în comerț, la mărimea aceasta, grăsimea respectivă, este 50 pe 40, ideal. Atenție, vedeți că între asta, da, și aceasta, care este mai groasă, mai există câteva, dar care sunt, așa cum am zis, din plastic și alte materiale care nu ne interesează și nu sunt bune pentru zmeu. Dar în afară de cea de cânepă subțire, mai există și din foarte bună, tot așa pentru zmeurile mici, pescărească. Este foarte tare și foarte bună. După care vine cea de bumbac, care găsiți de două feluri, una mai subțire și una mai groasă. Oricare e bună pentru zmeul acesta. Ține până în 70-80 de centimetri ca înălțimea zmeului și este foarte bună. După care, așa cum am zis, între acestea două vine una, la culoarea asta zici că e de cânepă, dar nu e de cânepă, e din plastic și aia trebuie evitată, nu e bună. Dacă faceți un zmeu de 1 metru, adică cu o coală, e foarte bună aceasta. Aceasta vine ca grosime și e foarte rezistentă și nu se rupe, foarte bună. Eu am încercat cu cea subțire, am înălțat un metru și jumătate și cu toate că știu să fac nodurile să nu se rupă, s-a rupt fiindcă bătea vântul tare și era prea subțire. Am făcut un videoclip, zmeu mic contra zmeu mare. Le-am experimentat pe toate și am văzut cum vin, adică trebuie să fie o sfoară ideală. După care, dacă vrei să faci un zmeu mare din 2 coli, urmează aceasta care este foarte groasă și e foarte bună, e foarte tare. Și sfoara aceasta e bună. Ține 2 coli, chiar 3, fiindcă este foarte, foarte puternică sfoara asta, am văzut, și nu se rupe.
E foarte puternică, deține un zmeu foarte, foarte mare. Dar, bineînțeles că nu poți vorbi decât cu mașinărie. V-am arătat cum se procedează. Chiar și cu cum se rupe, cred că le știu pe toate. Cum se rupe o sfoară cât degetul, sforanghel, că după asta urmează sforanghel. Dar metoda aceea este altfel, nu se poate rupe o sfoară, un sforanghel cu mâna, în niciun caz. Am zis, te folosești și de picior și în frecare, o rup foarte, în cam 6 secunde. Noi nu foloseam aceste sfori. Noi aveam sfoara noastră, deci se găsea la librărie sfoara de mătase, care e cea mai bună, și sfoara de zahăr, de la Pionierul și de la Dâmbovița, se cusea, deci pantofii cu ea se numea de zahăr, din 6 sau 8. Aia de 8, dacă o dădeai pe un ceară, nu ți era frică la încurcare. Deci tăia sfoara asta imediat. Era foarte puternică. Deci trebuie să folosim aceste sfori pe care le avem la îndemână. Nu avem ce să facem și trebuie să luăm una care să fie bună pentru zmeu. Ca și la zmeu, faci azi un zmeu, vezi cum este, faci mâine un zmeu, vezi rezultatele lui și o să faci un zmeu perfect pe parcurs, așa și cu sfoara. Înalți, vezi, e subțire, e groasă, joacă, nu joacă și atunci o să știi exact sfoara care trebuie. Nu trebuie să pui orice sfoară. E de foarte mare importanță sfoara. Bine, până anii 50-70, așa cum am zis, baza nu era zmeu. Noi știam să facem zmeu de la 5 ani. Știam cu ele totul, dar era lupta. Deci de aceea trebuia să ai o sfoară foarte, foarte bună. Așa cum am zis, o sfoară de zahăr, de mătase. Anumite sfori care erau foarte, foarte puternice și bune pentru luptă. Fiindcă erau și foarte, foarte ușoare. De la zmeu nu trebuie să pui o sfoară groasă, el trebuie să fie vioi. Să-i dai posibilitatea să se miște și să asculte de toate comenzile noastre. Deci, înainte, să aveți sfoara, exact cum e ața, știu că am o ață, știu că fac o cioacă, zmeu internațional, să zice la acest zmeu, sau un zmeu de paie. Știu că nu greșesc. Noi așa strângeam sfoara pe un băț, numai așa, fiindcă de multe ori poți să nu mai știi, au pățit-o foarte mulți, nu mai știi capătul sporii și scapă zmeu. Așa dacă el este prins de păț, e imposibil când scapă să nu se agățe într-o iarbă, într-o creangă, în ceva și poți să recuperezi. Altfel nu mai poți să recuperezi, că se duce cu viteză mare. Urmăriți videoclipurile mele că explic cam totul despre zmeu. Deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.